Așa. Ne vedem în episodul 5. 5. Și în acest episod eu voi descoperi ce e acolo. Da. Și ce invază? Da. De ce? E o capcană aici. Știu, o picat un bolovan. Nu, știu capcana asta, am mai văzut-o. Știu cum e, las-o. Stai, că vreau să iau piatra aia. Că e inactivă. Știu că e inactivă. Stăteam pe pressure plate. Grozav, am activat-o. Nu-i bine. Tudor, eu îmi fac pickaxe din aur. Bine, numai să-mi dai aurul. Gata, bă, am găsit activ stone block. Bine. Știu că e ceva capcan aici. Nu mai e nimica. De ce? Gata. Am luat activ stone block. Acum pot să pun cablu. Dar n-ai cablu. Dar are piatra Nu asta. contează. Dar ce vreau să fac? Nimic. Hai înapoi în mină. Acum vin. Am mai găsit aur. Bine, ia, de ce îmi fac pickaxe din aur, ți-am zis? Dacă ți ajunge, fă și mie, că și eu îmi fac de aur. Că de silver nu era. Cu de sabie de silver, acum eu îmi fac pickaxe de aur, mă lași? Păi da, mă, dacă ți ajunge, îmi faci și mie, că și așa găsesc aur. Aur este. Destul. N-am murit. Și nici n-am luat damage. Ce pite mai? Niciun item. Ia cupru. Pune torțe în puii mei. Cred că s-a randat episodul 1, îl punem pe 2, după aia cred că jucăm Counter. Nu, Tudor. Poate. Dar nu filmăm că nu vreți să vedeți cât de praf e Tudor. Oprește-te cu glumele astea, ți-am mai zis odată. Iarăși mi-a dat chestii din aia, porcărie din aia. Cred că am găsit un chest. Ce încet? Ah, shit! Mă atacă ceva. Ce? Ce? Ba nu! Ți-ai luat inima, i-a luat amândoi. Bine. Eu cred că... Super hook! Stai, uite-l. Na, îți fac ție Cum hook? foloseam hook-ul? Dă-mi mie că fac eu. Stai că trebuie să iau aer și... Na, nu văd. Nu văd nimic. Aici mor. No, deci ce fac cu hook-ul? Fă lanțuri. Fă vreo 5 fă lanțuri. Cum se... Iron Chain? Da. Și atunci alele combini și faci un din ăla ca aia lui Indiana Jones, știi, beach din ăla și poți să te agăți peste tot. Știu. Nu să... mă duc să văd la ghid. Da, îmi dai mie hook-ul ăla. Trebuie să luat inimă. 3 Iron Chain, grappling hook. Na, Super. Ăla mi-l dai mie. Nu. Mie mi-o pica hook-ul. Dar să-ți fac și ție dacă îți pică. Sau... Că și așa eu mai mult stau la minat. Sau mai mult eu la minat ca tine. Super, am de un pickaxe de aur. Fă-mi. Ai zis că tu îți faci. Păi ți-am dat aur, fă-mi. Nu mi-ai dat aurul care l-ai găsit. A, nu mi-ai dat. Îmi faci, da sau nu? Nu mi-ai dat aurul care l-ai găsit. Omoară-te și hai. Dar nu vin. Hai tu aici, că uite, am mai găsit și aur și silver, iau mult acum. Bună. Super, pickaxe de aur. Na, hai, adu-mi-l. Ce? E pentru mine. Nu mi-ai dat aurul tău. Asta e din ce am găsit eu, mă, aurul. Asta e din aurul care l-am găsit eu.
o statuie. De care? Goblin. Chiar mă, să facem o cameră a statuilor. Super, am găsit un goldfish. Imediat vin. Stai, uite un skeleton. Dacă îmi pică, îți fac și ție, bine? Da, dăm pickaxe-ul. Că tu ți-ai făcut sabie din argint. Stai. Nu, mai am 4 HP. Hai, aruncă pickaxe-ul. Din argint, wow. Dă-mi aurul care l-ai și îți fac și ție. Dar n-am destul aur, ce nu înțelegi? Că tu ți-ai făcut pickaxe și era și argintul meu, na, aici, uite aici, ia tot argintul, aurul, ia, uite aici. Cât gold ori mi-ai dat? 21, împărțit la 4, 5. Uite aici. Așa. Și minereu. Cât silver? Stai să văd. Că trebuie să arunc iteme. Nu mai... Ui. Îmi faci... Dăm pickaxe-ul din aur, Tudor, că tu ți-ai făcut sabie din argint. Am aruncat chestii în apă. Tu ai auzit? Da, uite-te că e aur acolo. Da, tu ai auzit, am zis. Da, te-am auzit. Și de ce trebuie să ți-l dau? Tudor, ți-ai făcut pickaxe, ți-ai făcut sabie din argintul meu și ți-am dat și inima. Aveți cine simțit? Bun, Tudor. Glumez, mă, ți-l dau. Dar cârligul tot a meu e. Colegul, iată, nu mă interesează de cârlig. Bă, dar nu să fac acolo că mor, inteligentule. L-ai aruncat pickaxe-ul? L-am aruncat la alea vechi. Stai că-ți fac aici un drum. Stai că îți dau și pickaxe-ul ăsta nou imediat. Stai. Da. Parc. Puțin. Ia da aurul care l-ai găsit. Că o să-mi fac și unul. Ai prins? Ia dă-mi pickaxe-ul tău de cupru atunci. Stai, cât aur am? 3 împărțit... da, stai. Stai puțin că am o idee. Hai, dăm pickaxe-ul, Tudor. Stai că prăjesc aurul ăsta. Numai să calculez ceva. Că numai să... Ia, stai, dăm pickaxe. Mi-ai aruncat pickaxe-ul tău de cupru. Da. Păi dăm Da, uite. pickaxe. Poftim. LOL. Ce? Ce repede sparge. Știu. Tudor, aici, ajută-mă că-ți doi baby slime și un schelet. Îți fac și ție o sabie. Ai fier. Dar ți-am dat ție tot ce am avut sabie din argint, că ți-am dat acolo 60 argint. Dar n-am nicovală. Și n-am fier să fac. Păi du-te sus. Ia, stai puțin. Puneți PvP-ul on. De ce? Să mă omori. Stai să ies din party. Nu mai da în mine, ca să pot ieși din party. Dă-i. Am apus da disable PvP. Așa, Blue Party. De unde fac rost de green dye? De ce? De curiozitate. De Zi. ce? De? Curiozitate. Da, de ce să faci rost? Green dye. Ce e aia? Da, cum e în Minecraft, mă. Aia cu colorez lâna verde. Green dye. E. D-Y-E. Ghiocel? Ghiocel zici tu. Nu, mă. Ba da, mă, ghiocel. Fără 3 de la final. Că l-am pus eu din greșeală. Da, la cum fac?
Alte 10 minute s-au dus. Bun.